Ce? Ținta este una... Nu, am auzit ce ai spus. Doar ce? Nu există nicio șansă în galaxie ca cineva să fie atât de monumental de prost. Am fost condus să cred că asasinii Mâinii Negre pot ucide orice. Nu mai menționați acel nume pe aici, puiule. Am fost nevoit să abandonăm acel nume după afacerea proastă cu Imperiul Delpan, acum câțiva ani de zile. Nu-mi pasă de niciun imperiu. Vreau să ucizi un om. Mandibulele asasinului pocneau furios în agitație. Nu acceptăm contracte pentru a ucide oameni. Atunci o să contractezi pe altcineva. Poți încerca. Niciuna dintre celelalte bresle din galaxie nu va accepta acea misiune. Și chiar dacă ai găsi un independent cu o dorință de moarte, nu vor reuși să-și îndeplinească sarcina. Nu fără să moară sau să te vândă. Nu poți să crezi cu adevărat că oamenii sunt imposibili de ucis. N-am spus niciodată că sunt imposibili de ucis. Dimpotrivă, știu personal că sunt cu siguranță muritori, dar nu ne asumăm contracte pentru a-i ucide. De ce nu? Pentru că singurul mod de a ucide un om și de a trăi suficient timp pentru a te bucura de banii din misiune este să arunci o bombă neutronică asupra lor din orbită, doar pentru siguranță. Apoi, trebuie să iei cea mai rapidă navă posibilă și să o iei la fugă înainte ca ceilalți oameni să afle ce ai făcut. După aceea, sugerez să găsești un mod de a ajunge într-o altă galaxie și să rămâi acolo pentru restul vieții tale mizere. Mă iei la mișto? Spune-mi, planeta de unde vii are educație obligatorie? Ce legătură are asta? Fă-mi pe plac. Da, 10 ani de predare a tinerilor noștri cum să fie de supuși ca o dronă Rastian. Sună potrivit pentru orice educație publică guvernată. Ai învățat lecții de istorie acolo? Câteva. Probabil că nu vă învață istorie galactică atunci. Stai, cumpăr o rundă și îți voi spune de ce niciun asasin demn de lama sa nu va accepta un contract pentru a ucide un om. Băuturile au fost comandate, iar vechiul asasin a tras o cură lungă din a sa înainte de a se întoarce către noul său companion de băut. Îți amintești când am menționat Imperiul Delpan? Da, ce s-a întâmplat cu el? Știi ce li s-a întâmplat? Imperiul lor s-a prăbușit după ce au cheltuit prea multe resurse încercând să domolească o lume a morții. Această lume a morții este planeta natală a oamenilor și planeta nu i-a distrus pe Delpan. Oamenii au făcut-o. În ce fel? Asasinul a tras încă o gură lungă din berea sa. Imperiul Delpan obișnuia să domine această jumătate a galaxiei. Sute de specii și civilizații ținute în sclavie sau zdrobite în pulbere. Slujește sau mori, așa era obiceiul Delpan. Consiliul care prezida ceea ce nu era teritoriul Delpan pe atunci nu putea face mare lucru pentru a opri mașina de război care impulsiona expansiunea Delpan. Ar fi poziționat și ar fi dezbătut și chiar ar fi cerut, dar nimic nu îi putea încetini marșul inevitabil al Delpanilor. Sistem după sistem, galaxia cădea sub dominația împăratului. Apoi au descoperit un sistem numit Sol de locuitorii săi. Numele nu era folosit pentru niciun alt sistem, așa că Delpanii le-au permis să-l păstreze. Oamenii locuiau pe a treia planetă din sistem, nefericiții. Abia începuseră să exploreze cu adevărat sistemul lor de origine, când Delpanii au bătut la ușă. Oamenii erau împărțiți în diferite grupuri socioeconomice pe care le numeau țări. Acest lucru i-a ajutat pe Delpani, deoarece națiunile fragmentate ale oamenilor erau lente în a răspunde, iar legiunile au invadat terenul, fără ca următoarea lor țintă să fie mai înțeleaptă cu privire la apropierea lor de Osânda, datorită gemelor de comunicații. În ciuda tuturor acestor dezavantaje, oamenii au rezistat puternic. O lună standard galactică. Atât a durat pentru Delpani să pretindă dominația asupra planetei. Majoritatea lumilor pre-FTL au căzut într-o săptămână, dar acești oameni au luptat ca demoni, în special atunci când țările rămase și-au dat seama în cele din urmă că sunt invadate. Au reușit chiar să oprească trupele terestre Delpan odată, înainte ca să fie aduse întăriri și ultimul bastion al rezistenței a căzut. De acolo a fost obișnuita plictiseală administrativă, împărțirea noilor sclavi în grupuri de lucru și atribuirea lor unor locuri de muncă care în cele din urmă ar fi beneficiat noilor lor stăpâni.
Mulți dintre oamenii supraviețuitori erau fermieri și crescători de animale, așa că delpanii le-au permis să facă ceea ce știau ei mai bine. O armată se mișcă pe stomacul ei, cred că este proverbul vechi al oamenilor. Și mașina de război delpan era într-adevăr foarte flămândă. Câteva sute de mii au fost duși pe alte planete pentru a lucra în minele de acolo. Acei oameni erau anormal de puternici și rezistenți datorită gravității mari a planetei lor, astfel că s-au descurcat excelent în sarcina periculoasă a mineritului. Lumile și speciile cucerite de delpan de obicei urmau câteva evenimente, ca și cum ar fi citit din același scenariu. Primii un an sau doi în care stăpânii și administratorii trebuiau să fie foarte liberali cu biciul, până când sclavii învățau noua ordine a lucrurilor. Apoi urmau câțiva ani de pace relativă, urmată de o perioadă de rebeliuni și revolte, 5 până la 10 ani, după cucerirea inițială. Odată ce acestea erau înăbușite, de obicei nu mai era suficientă luptă pentru a încerca din nou, astfel încât supraviețuitorii renunțau pur și simplu la orice speranță. Acești oameni nu au urmat scenariul. S-au supus cu greu câteva luni după ce invazia s-a încheiat și când rebeliunile așteptau, nu s-au întâmplat niciodată. Îmi imaginez că delpanii se simțeau destul de mândri de ei înșiși pentru că au scos lupta din primate. Dacă ar fi să le adresez un singur compliment oamenilor, ar fi acesta. Sunt vânători naturali. Știu cum să aștepte răbdător momentul perfect pentru a lovi. Timp de 20 de ani ai pământului, oamenii au muncit și au trăit și s-au înmulțit ca niște șobolani. Nici măcar delpanilor nu le păsa câți oameni se mai nășteau, mai multă carne pentru tocători, spuneau ei. Chiar ofereau stimulente cum ar fi porții suplimentare și privilegii speciale dacă o femeie umană producea mai mult de 4 urmași. Dacă numai delpanii ar fi știut, oamenii nu creșteau mai mulți muncitori, ci își creau o armată. Administratorii și conducătorii umani care s-au predat delpanilor erau cel puțin pe jumătate falși. Marionete trimise să dea iluzia predării în timp ce guvernele reale se ascundeau sub pământ, literalmente în unele cazuri, și continuau să-și dirigeze forțele. Tabere de antrenament ascunse, școli de noapte, broșuri tipărite în secret despre cum să arunce într-o zi lanțurile de opresiune. Acei oameni au fost isteți în ascunderea tuturor acestora de stăpânii lor. Apoi, când frontul de război delpan era la 10 de sisteme departe în cucerirea galaxiei, a venit momentul. La început a fost mic. Toate rebeliunile sunt așa. Un miner răzvrătit refuzând să lucreze aici, un crescător de animale spune că întreaga sa turmă a fost distrusă de o boală care nu există acolo, o explozie în fabrică peste tot, au urmat repede tulburări mai mari ale producției. Țara umană Franța, cu istoria sa lungă de revolte împotriva tiranilor, ar fi izbucnit în străzi strigând Vive la Revoluțion! Nu mă întrebați ce înseamnă asta. Niciodată nu m-am obosit să învăț limbile umane. O ladă de puști cu plasma a dispărut. Apoi, un tank gravitațional nu a pornit. Când l-au ridicat, l-au găsit complet dezbrăcat de toate componentele sale de putere și antigravitație. Liderii delpan credeau că aceste probleme sunt mai prejos de ei, dar totuși trebuiau să fie adresate. Așa că au chemat asasinii Mâinii Negre și alte bresle ca a noastră să se ocupă de tulburători. Serviciile noastre au costat Imperiul o sumă frumușică, vă pot spune. Planeta oamenilor, Pământ cred că o numesc, are cel puțin de 3 ori gravitatea medie galactică. Fiecare agent pe care l-am trimis a trebuit să fie echipat cu un costum de asistență gravitațională și să petreacă o săptămână după aterizarea pe planetă pentru a se obișnui cu ea. La început, agenții noștri credeau că rebelii umani erau fantome. Vedeau consecințele sabotajului, dar nu găseau niciodată nicio dovadă să demonstreze cine a făcut asta. Ar fi patrulat pe străzi când, dintr-o dată, străzile se goleau. Înainte ca agentul să poată să se întrebe unde au dispărut toți oamenii, o explozie ar zgudui strada, uneori luând agentul cu ea. Unul dintre agenții noștri s-a înfuriat atât de mult de moartea unui prieten, încât a mers într-un oraș complet necunoscut și a început să execute oameni când aceștia nu îi puteau răspunde întrebărilor despre cine este responsabil. Fără surpriză, o mulțime s-a întors împotriva lui după a 3-a execuție și l-au sfâșiat în bucăți. Nici măcar nu pot da vina pe delpan pentru neplata taxei de moarte pentru acea situație. Contractul nostru era să oprim tulburările, nu să le cauzăm.
Contractul mergea rapid prost. Sigur, ucideam oameni ca și cum eram plătiți, cu precizia chirurgicală pentru care eram cunoscuți. Dar ce rost au banii dacă nici măcar nu poți să ajungi pe altă planetă să-i cheltuiești? În curând, nu puteam să mergem pe suprafața planetei lor fără o escortă puternică de trupe delpani. Oamenii loveau fără avertisment și dispăreau în fundal. Pe continentul uman Africa, un agent a fost atras pe savană în timp ce urmăra unul dintre rebelii umani, doar pentru a se găsi asediat de o haită de prădători feline. Acei oameni încărcaseră chiar și ființele inferioare ale lumii lor să lupte. Numărul agenților pe care i-am pierdut în fața speciilor canine ale oamenilor nu poate fi ușor numărat. Și cu cât vorbesc mai puțin despre capcana de moarte pe care oamenii o numesc Australia, cu atât voi fi mai fericit. Întâi a căzut un centru de administrație regional, apoi altul, până când nobilii delpani, în cele din urmă, au observat această nouă problemă. Întreaga planetă tăcuse. Și nu doar Pământul, ci oriunde un om fusese dus să lucreze, arăta semne similare de rezistență. Poate că făcuseră propagandă a ideilor rebeloase și altor specii de sclavi ai delpanilor. Doar zeii știu cum reușiseră să comunice între ei în întinderile spațiului. Înainte să spuneți ceva, da, delpanii aveau nave de patrulare rătăcitoare în toată regiunea pentru a reprima exact acest gen de lucruri, dar și acestea rămăseseră tăcute. Oamenii își trimiseră spion la bord și au distrus sau capturat navele. Acestea au fost, de asemenea, trimise la oamenii de știință pentru a fi examinate. Și acum, fără supraveghere delpanii, oamenii au descoperit fabricile și forțele secrete pe care le cultivaseră timp de ani de zile. Fabrici uriașe care scoteau componente pentru docuri spațiale și în cele din urmă nave stelare pe care facilitățile de lansare nou descoperite le aruncau în orbită în ritmul a câtorva mii de tone pe zi. Până când vasele de răspuns luminos au ajuns în spațiul uman, nu se mai potriveau cu flota modestă pe care oamenii reușiseră să o construiască cu tehnologia delpan furată. Nu este nicio minciună să spunem că delpanii au fost victimele ale propriei lor trufii. De fiecare dată când pierdeau o navă de răspuns sau o flotă de patrulare, trimiteau doar altele noi. Erau prea concentrați pe extinderea frontierelor lor pentru a recunoaște putreziciunea care le mânca imperiul din interior. Când delpanii s-au săturat în cele din urmă de costul trimiterii flotelor de răspuns ușor în zonă pentru a atrage o flotă de cucerire de pe front, lumea umană și următoarele 3 sisteme cucerite în orice direcție tăcuseră. Când flota de cucerire a ajuns la 10 sisteme distanță de sol, s-au confruntat cu o flotă nu doar a oamenilor, ci a tuturor speciilor de sclavi din regiune. După acea victorie pentru oameni, împăratul delpan trebuie să fi început să se simtă nervos. Toate flotele lui erau la jumătate de galaxie și oamenii erau așezați între el și armatele sale. S-a trimis un apel de urgență pentru toate flotele să se întoarcă imediat la capitala imperială și orice breaslă ca Mâna Neagră au fost chemate să ajute. Până atunci pierdusem aproape 2/3 din breasla noastră, așa că am refuzat apelul. În cele din urmă ne-a salvat această decizie. Oamenii, după decenii de operațiuni clandestine, erau bine versați în a depista spioni și sabotori în propriile rânduri. 7 alte bresle de asasini au fost complet distruse. Știam că este o misiune condamnată, oricât de mult era Imperiul dispus să plătească. În timp ce flota delpan se aduna în sistemul lor de origine, s-au făcut planuri pentru a se răspândi meticulos și a curăța Imperiul de rebeli. Aceasta s-a dovedit a fi cuiul final în sicriul lor. Înțelegeți? Pe măsură ce Imperiul delpan se consolida și plănuia, oamenii se răspândeau rapid prin vidul lipsit de inamic și se adresează fiecărei specii supuse din Imperiu, dobărând administratorii delpan care îi controlau și adunându-i la cauză. Oriunde mergeau oamenii, împânzeau flăcările rebeliunii, iar galaxia ardea. Consiliul ineficient din partea galaxiei, care nu fusese încă cucerită de Imperiu, s-a alăturat cu entuziasm oamenilor în lupta lor. În întregul Imperiu, cei asupriți și înrobiți aruncau lanțurile cu trilioanele și ridicau pumnii în defianță. Lumi de forjare încă produceau nave și lumii agricole încă creșteau culturi și animale pentru noua alianță galactică,
nu pentru Delpani. Tăiați de liniile de aprovizionare care mențineau Imperiul Delpan în funcțiune, certurile interne începeau să se instaleze în forțe imperiale. Flote de cucerire plecau din capitala imperială și nu făceau mai mult de o duzină de sisteme înainte să fie atacate de Alianța Umană. Așa cum se întâmpla pe planeta lor natală, oamenii loveau ca fulgerul și dispăreau în întuneric. Orice încercare a flotelor Delpan de a-i prinde pe oameni într-o luptă cinstită rămânea fără succes. Acest lucru a continuat timp de luni întregi, în timp ce legiunile Delpan erau lent ciuruite. Ambuscade, semnale false de ajutor, mine EMP ascunse în norii de resturi, nimic nu era sub oameni atât timp cât dușmanul putea fi distrus. Când flotele aliate au pătruns în cele din urmă pe planeta primară Delpan, au găsit o flotilă flămândă și fracturată care se dezintegra. Când amiralul uman a cerut contactul cu flota fragmentată și capitanii Delpani au văzut amploarea armadei în fața lor, s-au predat imediat. Cu rebeliunea acum terminată, după 3 ani de luptă, oamenii au dat frâu liber celei mai vicioase arme din arsenalul lor. Avocații. Au tras împăratul Delpan însuși de pe tron, precum și toți nobilii și administratorii Delpan care au încălcat libertatea ființelor raționale. Apoi oamenii au tras printr-un sistem judiciar modern, la fel cum este al nostru astăzi. A fost mult mai civilizat decât tribunalul Delpan, unde acuzatul era adus în fața împăratului sau unui reprezentant, acuzațiile erau citite, iar acuzatul era împușcat fără nici măcar posibilitatea de a se apăra. Până când procesele au fost încheiate, împăratul murise deja de bătrânețe și succesorul său a fost obligat să repare greșelile făcute galaxiei. Imperiul era distrus și tot ce a mai rămas din Delpani sunt câteva sisteme în regiunile îndepărtate ale brațului sudic al galaxiei. Mulți se temeau că oamenii se vor întoarce și vor cuceri galaxia pentru ei înșiși. Cu toate acestea, într-un an de la capitularea Delpanilor, oamenii demontaseră mai mult de jumătate din flota lor și au împrăștiat restul în jurul galaxiei pentru vânătoare de pirați și menținerea păcii în general. Bresla noastră a avut noroc extrem că oamenii au înțeles că am încălcat contractul. Ne-au lăsat să trăim cu promisiunea că mâna neagră va fi dezmembrată permanent. Acei oameni ne-au redus la doar 1/3 din număr, înainte ca rebeliunea să părăsească planeta lor natală. 1/3! Eram cea mai bună breaslă de asasini din galaxie și acum suntem un grup oarecare de agenți independenți. Așa că vezi, tânărule, noi nu ucidem oameni. Ucizi un om și familia lui te va vâna. Dacă ucizi familia lor, specia lor te va vâna. Și mai bine să te rogi să te omoare ei, pentru că dacă avocații lor ajung la tine, vei fi norocos dacă propriul tău popor va fi forțat să te omoare ca scuză. Nu știam asta. Asta e clar. Nu sunt eu de obicei cineva care să se amestece în afacerile unui client. Dar ce a făcut acest om pentru a te ofensa oricum? Mi-a insultat camaradul. Asasinul a râs. Ha! E doar atât? Atunci răspunde la insulta lui, idiotule. Dacă te-a deranjat cu adevărat, atunci trage un pumn. Dar ai spus, noi nu omorâm oameni, dar acele maimuțe nebune iubesc să se lupte și cu cuvintele, precum și cu pumnii lor. Vei avea o șansă mai mare să supraviețuiești în acest fel. Șansele sunt că nu ai putea să-i rănești fizic, dar dacă ții timp să le explici că ai fost ofensat, s-ar putea chiar să-ți ceară scuze. Ar face asta? Sunt monștri pe câmpul de luptă și demoni când sunt nedreptățiți, dar nu sunt necivilizați. Dacă ar fi, nu ar fi putut reconstrui Consiliul la ceea ce este astăzi. Ei dețin poziția de președinte și probabil că o vor face pentru generații de acum înainte. Sunt o rasă hotărâtă, dar corectă în judecata lor. Asasinul și-a golit ultimele picături din pahar și s-a uitat melancolic la vasul gol. Acum, cupa mea este goală. Cu excepția cazului în care dorești să o umpli din nou, cred că am terminat aici. Un like și subscribe ajută la creșterea canalului. Ne auzim în următoarea aventură.